A șaptea cântare la reîntoarcerea umbrei într-o lume și ființă, nebuni și orbi, ce este mai mare, darul sau altarul care sfințește darul? Matei 23:9. O casă pustie, fără perdele, fără lacăt la gură, asta ești. Și noaptea se lasă somnoroasă și grea, ca o garnitură de tren din care au coborât îndelungi și pe dos minerii chemați de soartă să planteze flori și să le învețe ființa și legile lor răposate. Și nu vei mai afla niciodată ce caut, chiar dacă și azi îți aduce aminte acel drum întors din drum, pe asomia și mărăcinii căruia ți-au căzut genunchii. Uite anafora din cealaltă viață se deschide înaintea ta ca o sinfonie, ascultă litaniile din chimbal și chitară, topor, furtun, flaut și trâmbiță. Și atunci vei înțelege acea atingere de val printre atâtea sute și mii de fulgere ce vestesc perversa ta bucurie de a înjura și a te îngropa în alcooluri sau în umbra unui nuc vecin și foarte adânc. Ți s-a arătat, dar nu ai văzut și nu vezi nici acum unduirea meduzei și nu vezi identitatea unghiului drept și nu simți aurora și praf și patul ce ca puful pe cicatrice au zămislit în virginitate un fel de ispită. Trandafirul e aproape stins, mesete de tine de pe când erai ca zăpada în oglindă sub cerușă. Și a șasea cântare la reîntoarcerea umbrei într-o lume și ființă. Eu am venit la tine și ți-am spus că nu am și mi-ai zis să nu intru. Sânii tăi erau doi nebuni împletindu-l zici și asomie la câțiva pași de gard și pădure. În duminica aceea utopie, în duminica aceea puțin peste vârful pantofului, în duminica aceea amandine, gambrinus, ochelari, minciuni, speranțe, în duminica aceea când ți-am arătat alb-negru, alb-negru, că de la clorofilă până la roza vânturilor nu este aceeași distanță ca de la pahar până în dreptul acelui odor. În duminica aceea, sunet de aramă, saci cu oase. În duminica aceea, când marea nu a avut să se retragă pentru ca țara mea să crească. În duminica aceea, ca o poliție politică, în care cel din urmă este împins în fața celui din tâi, însoțit de ciocan, seceră, vitil și sticlă de lampă. În duminica aceea, inel solat pe deget, tensiunea 15:9. În duminica aceea, singurătatea cucilor strânși la oaltă. În duminica aceea, leagă lele coada stângă. În duminica aceea, dormi sveverița, căprioara, doina, balada. Ca în noaptea aceea, fără cămașă de forță, sufletul tău nu l-a cunoscut niciodată pe Dumnezeu, atât de sălbatic și atât de trist. Mulțumesc.